După ce în Lituania și recent Polonia au fost sesizate câteva cazuri de pestă porcină africană, Autoritatea Națională Sanitar-Veterinară și pentru Siguranța Alimentelor a transmis tuturor direcțiilor județene solicitarea de a lua măsuri ferme pentru prevenirea instalării acestui virus foarte contagios și periculos. Pesta porcină africană este o boală virală a porcinelor domestice și a mistreților, netransmisibilă la om, dar cu o evoluție rapidă și care duce la înregistrare unor pagube economice foarte mari. Anul ăsta, iar la fel, s-a descoperit din nou un episod, dar asta fiind la porcii mistreți. S-a descoperit un nou episod de pestă porcină africană. Lituania a luat toate măsurile conform la directivele europene. Acum trebuie să informez populația că, practic, boala aceasta are o extensibilitate foarte mare, afectează foarte rapid efectivele de porci și se extinde foarte repede și, din punctul ăsta de vedere, deci e o pagubă economică teribil de mare. Inspectorii sanitari veterinari precizează că această boală nu a fost niciodată confirmată pe teritoriul țării noastre și, implicit, pe teritoriul județului Giurgiu. Cetățenii trebuie să aibă în vedere că este mai bine să raporteze orice suspiciune de boală, chiar dacă ea se va infirma ulterior, decât să nu raporteze deloc. În acest caz, contribuția cetățenilor este esențială pentru menținerea imunității țării la această boală. Și noi suntem în alertă, suntem, bineînțeles, cu tot efectivul personalul sanitar veterinar pus în alertă și, bineînțeles, că populația, orice caz de suspiciune, orice caz de boală, să anunțe medicul veterinar pe teritoriul căreia este locația. Încă de la confirmarea virusului, autoritățile din Lituania au stabilit o zonă de restricție la granițele cu Belarus și Polonia. Totuși, pentru a împiedica riscul introducerii bolii pe teritoriul României, s-a interzis comerțul cu porci vii și cu produse sau subproduse de la porci, provenind din zonele de restricție. Nu se poate ajunge prea ușor.